Salutare tuturor și bun venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Dan. Astăzi suntem într-o frumoasă zi de vineri, la sfârșitul lunii martie, și mă aflu în Serbia, mergând către Skopje, în Macedonia de Nord. Tura are un pic peste 1000 de kilometri, este făcută cu Kalimoto ca să aibă un scor mare de drumuri virajate și prevede ieșirea din țară pe la Vidin, cu intrare în Serbia pe la Bregovo. Drumul numărul 169 de la Bregovo până la Zaječar este extraordinar de frumos. Un drum de o singură bandă, virajat, cu asfalt foarte bun, ce urmărește o cale ferată și traversează sate uitate de lume, păduri și pajiști mirifice. Din păcate însă, am pierdut filmele făcute până la Zaječar cu camera de pe cască. Cu mine în această călătorie a mai mers Maria, pe care ați mai văzut-o deja pe canal în filmele cu turele din Tasos și de la Vulcanii Noroioși, călare pe o Honda Rebel 500. Am oprit aici la un bar să mâncăm ceva. Bă, dar cum ai reținut locul ăsta? Nu înțeleg. Ce chestie. Am mâncat cât un sandwich. Am luat de la Maria un sandwich. Am făcut sandwich-uri cu omletă și salată de ardei copți. O minunăție. Deci bune, de mori. Și acum mergem mai departe, direcția Niș, dar nu mergem drept către Niș, cumva ca să mergem drept către Niș ar fi trebuit să mergem spre sud, numai că o să mergem către vest un pic și abia după aia către sud.
speranța mea de a menține traseul pe drumuri lăturalnice, evident am dat și peste unele total necirculate și neîntreținute, dar cu peisaje nu mai puțin frumoase. Deci așa asfalt, cred că și dacă era război, nu? Acolo în Avdiivka și unde se mai întâmplă, în Zaporojie, în alea, cred că sunt drumurile mai bune. Nu știu câți kilometri au fost de la stațiune până aici, dar au părut mulți. Cred că au fost oricum undeva în jur de 10 sau poate un pic mai puțin, până am ieșit la asfaltul ăsta. Zice navigația că sunt pe drumuri de mai mult de 6 ore, dar eu zic că merită. Te plimbi mult că vezi locuri mișto. Ia uite, o minunăție. Trebuie să căutăm o benzinărie pentru Maria, mai are o singură liniuță la să trag undeva la umbră să mă mai pe navigație. Am alimentat înainte de vamă în România, înainte de Vidin, și motocicleta Mariei, Honda Rebel 500, a consumat până aici 7 litri, iar motocicleta mea, până în exact același punct, a consumat 10. Acum și eu merg mai înțepat, dar da, e și diferența de... Hondele mi se pare că mereu consumă mai puțin și e și diferența de centimetri cubi. Tocmai ce am plecat de lângă Niș, dintr-o localitate, dintr-o benzinărie, oprisem să punem benzină, am stat, am mâncat, am luat pauză vreo jumătate de oră să zic, și acum mergem mai departe, mai avem vreo 250 de kilometri, așa cum am setat eu traseul, ceea ce e destul. Ora României este 3, ora locală este 2, deci ar mai fi ceva. Sunt curios dacă ajungem pe lumină, nu știu ce să zic. Și da, ne-am mișcat încet. Cum ziceam, 50 de km la oră în medie. Iar de aici am ținut-o tot pe drumuri virajate, mai exact pe drumurile numărul 134 și 231, până pe malul lacului Vlasinsko-Jezero.
mers presărate din plin cu viraje și peisaje muntoase, ajungem pe seară la granița cu Macedonia de Nord, ieșind din Serbia pe frontiera aflată într-un parc național muntos în apropierea mănăstirii ortodoxe Sfântul Prohor din Cinsko. Ajungând însă după apusul soarelui, am făcut aici doar o scurtă pauză, urmând să o vizităm la întoarcere. Acum din Serbia, pe la vama asta șmecheră din munți. Acum când eram în vamă nu era nimeni și tot ce se aude este numai cântat de păsărele și susuri de apă. Foarte, foarte mișto. Și aici probabil este vama macedoneană. Că ce să fie altceva. Bună ziua! Gata, domne, am trecut și de vama macedoneană. Mai avem 62 de kilometri. E numai viraje drumul.
Best Western Tourist Hotel în a doua zi, sâmbătă. Și după ce am mers prin oraș astăzi un pic și am vizitat ce aș fi vrut să vizitez, am zis că, pentru că e ora locală 4, cred, sau 5, ia să vedem, este ora locală, dacă e 5, 4, am zis să dau o fugă și până la Cruce, care Cruce este la 13 km pe un deal, Millennium Cross se numește Crucea. Până acolo sunt numai drumuri virajate și am zis că pentru că sunt numai drumuri virajate și pentru că e aproape și pentru că se vede frumos de acolo, o să mă duc și eu. Millennium Cross Directions. Pe aici e pietonal, sper să nu se spere niciun polițist pe mine. N-am văzut atâtea statui într-un oraș cât am văzut în orașul ăsta, cred că niciodată. Au statui peste statui peste statui. Ia uite. 13 km și 30 de minute avem. O vedeți acolo sus. Ia mă, poate de aici încep serpentinele. Lumea mai taie curba, ca de obicei. Credeam că doar în România, dar și aici. Nu știu câți dintre voi știți, dar în Skopje se circulă mai rău ca în București. Și pe autostrăzi mai rău ca în România. Și aici lumea nu dă, după cum ați văzut și la mine. Lumea nu dă prioritate la trecerile de pietoni, frate. Deloc. Deci aseară eram în centru și era o trecere nesemaforizată și așteptau pe trecere, cred că 20 de pietoni sau ceva, undeva la 1,5 m de trotuar. Deci ocupaseră deja prima bandă. Și cu toate astea, toate mașinile în fața mea, nu știu, 7-8 mașini, toate au trecut super tare pe lângă ei. Maria a decis că nu mai merge cu mine la Cruce, întrucât o mai vizitase cu un an înainte, împreună cu familia. Așa încât am urcat singur, iar ea a rămas prin centru, la shopping. Pe la 9:30, duminică, ne-am pus în mișcare. Era de dorit să ajungem relativ devreme în Craiova pentru a ne rămâne și un pic de timp ca să ne odihnim înainte de săptămâna de lucru. Așa încât am mers după Calimoto pe traseul cel mai direct, dar ocolind autostrăzile, un total de 460 de km și 7 ore și jumătate. Vremea a fost bună, drumurile faine și peisajele frumoase.
trecut de Cumanovo. În Cumanovo am ratat o intrare pe un drum, ne-a reconfigurat și am ajuns pe aici. Pe poteca asta asfaltată. Ne întoarcem în Serbia pe la același punct de frontieră pe unde am ieșit vineri seara, lângă mănăstirea aia, între munți, așa. Mi-a plăcut la Skopje, mi-a plăcut așa, cum să zic, am văzut cum e, că am văzut altceva. Dar una peste alta nu mi s-a părut un oraș mega mișto. Adică mi se pare că e foarte mult amestecătură arhitecturală, în sensul că aici e o clădire cu niște coloane impresionante și cu un stil arhitectural din ăsta mai vechiuț, mai frumos, mai și lângă imediat este o clădire din sticlă și pe urmă încă 3, 4, 5 statui și pe urmă o clădire iarăși într-un stil care aduce mai degrabă cu Germania și cu țările germanice. Pe urmă lângă este alta total diferită, între ele și o moschee, deci foarte amestecat așa. Și nu mi s-a părut mega mișto așa ca oraș. Adică nu e ceva ce aș mai vizita din nou. Am plecat de la mănăstire, urmează drumul ăsta virajat, extrem de virajat, cu niște curbe foarte strânse, niște ace de păr așa, care necesită atenție, cu atât mai mult cu cât mai e și nisip pe drum, mai sunt și pietre, că nu e foarte întreținut din punctul ăsta de vedere, dar așa asfaltul e bun. Și super priveliști. Deci jos e mănăstirea. Acum suntem la 587, nu mai știu de la cât plecasem, de la 300 și ceva, parcă. Urmam drumul pe lângă autostradă, pentru că nu prea îmi place pe autostradă, că pe autostradă doar îți zvâjie casca, amorțești, te ia somnul, da, și nu-mi place. Aici, uite, mai e o curbă, mai vezi o mașină, un om, o căruță, un cățel, de-aia îmi place. Și nu a fost tot timpul numai pe lângă autostradă drumul ăsta, s-a mai și despărțit dinspre Niși înspre Skopje. Am coborât pe un drum virajat pe lângă un lac, iar acum mergem mai drept, așa. Cam pe unde ar merge și autostrada, să zic, dar mai sunt diferențe.
Suntem la vreo 25 de kilometri de Niș și am găsit adică între Niș și Zaiecea, și am găsit un restaurant pe dreapta foarte frumos și am oprit să mâncăm acolo și pentru că a fost bun și pentru că era la umbră și în liniște, am stat mult. Am stat vreo oră și jumătate și acum îi dăm mai departe. Mai avem undeva la 220 de kilometri până la Craiova și vreo 3 ore. Drumul este numai așa, uite, cu viraje, pac, pac, este cu asfalt bun. O luăm spre Center, o luăm spre Exeter. 52 km. 52 km, dacă mă uit, mai sunt 153, deci cred că spun la Vidin ăia 52. Așa că de-aia zic, suntem ca și acasă. Am trecut pe la o frontieră de lângă Kula, în Bulgaria, și de aici mergem către Vidin. Am mers totul super repede în vamă, nu au fost mașini, am trecut rapid, n-am mai fost niciodată pe aici, de aici e cam drept, mi se pare mie, nu mai e cine știe ce. Așa că asta a fost tura de Skopje și 3 zile și un pic peste 1000 de kilometri. Mai am 125 până acasă și am în bord 1092, dar cred că am plecat undeva pe la 150. Deci o să iasă undeva la 1000 și ceva de kilometri. Sper că filmul este frumos, sper că vă place. Dacă vă place, dați un like, dați subscribe, abonați-vă acolo. Peste 80% din cei care se uită la filmele mele nu sunt abonați, așa încât rugămintea mea ar fi să vă abonați. Lăsați-mi comentarii, faceți share cu prietenii și o să ne vedem curând. Ciao, ciao!